Salutare, fraților! Ce faceți? Eu sunt Sasha și eu trebuie am dat mai pe mine. Eu sunt Sasha și astăzi ne voi juca Brawl Stars. Să nu uitați să dați un like, un share. Că să facem și partea a treia. Ăsta e sezonul meu de Brawl Stars. Și sezonul de Fortnite o să-l vedeți acolo. Ăsta e un prieten de-al meu care joacă cu mine, dar nu vorbește, fiindcă e dat pe mut de mine. Și o să-l țin așa, că scoate niște jurături și nu-mi place mie. Și nu scoate înjurături, doar că nu vreau eu să-i dau. Uite, asta e. Și o să jucăm pe solo ca să nu mă terorizeze. Hai mă, dacă tu vrei, hai. Acum așa. Hai să ne intrăm puțin la brawlerii lui. Bossule, eu zic să ți-l iei pe sărgi. Ia să vedem, îl ia sau nu-l ia? Dacă nu-l ia, nu mă-i dau live. Nu-l iei, live. O să mă pe Late Lead, că e skin-ul meu cel mai preferat din lume. Și prima mea legendară, care am pus pe episod, cred. Asta e viața de Mat David. Asta e viața de 6000 de trofee. Bă, Mario, hai să nu, zic și eu. Nu știu ce, hai să nu, dar hai să nu. Hai să nu azi, mamă. O să iau buba. Mă, tu vrei buba? Mă, 5 trofee, bine. Vom face 100 în curând, eu deja... Bă, da, Frank, mă terorizezi. Nu, ți-am dat live. Pare rău. Cred că o să-mi dea până mă enervează pe mine la maxim. Cred că asta va fi faza, cred că asta vrea. Mamă! Ca să nu știați, totuși, voi juca și la normal dacă vreți. Le-au luat, mă, șacali. Nu sunt bun. Sunt mai bun ca toți ceilalți. Asta e viața de 6000 de trofee. Cu un trofeu ajungi. Ia uitați. Acolo. Uitați! 6229 de trofee. O să ajungem la 6500. Și după așa la Megabox-ul cred că o să-mi pice din nou legendară. Așa cred. Așa vreau. Așa îmi zic mie. Da, sigur nu o să-mi pice. Și dacă știați că am început din nou să joc cu Shelly. Băi, bună caractera asta, doar că n-ai... Bun, te-ai trezit și tu. N-ai încă mai puțin. Dacă îi dădeai în ăla și mai aveai încă un... Mamă. David ăsta a murit și în ăla, dacă v-am zis eu, David. Când am zis atunci David. A murit și în primul meci. Dă-i! Bine! Mie n-ai ce să-mi faci pe Brawl Stars dacă mi iau pe Shell. Decât să-mi dai așa pe Sneaky. Să-mi vii așa băgat, să vii... Uite cum e Nani ăla, să vină așa pe lângă mine. Care
Deja l-am văzut. Și cred că o să-mi dea bucata. Nu mi-a dat-o. Sau mai de mult știam să campez tot meciul. Adică să... Mamă, dar botă! Papa! No, shit! Motherfucker! No. Era sigur că o să mor. Dar v-am zis, am făcut mai bine trofeele. Ne-am dat bridge la trofee. Bun, și mai am... Vreau să iau, adică o să le iau bani la 100, dar o să am 182. Broc ăsta nu se simte bine azi. Bă, da, se simte. Bă, tu te simți bine azi? Nu se simte, cred. Îmi pare rău pentru tine dacă nu te simți, domnul meu, de Broc. Hai, dă-ți. Dă-ți. Dă-ți! Dă-ți! Dacă nu ți-o dai, te omor. De unde l-ai avut? Eu nu mai zic nimic din momentul ăsta. Aoleu, mă doare gâtul. Ba, păcălie, nu mă doare. Mama. Am pierdut 7 trofee. Bă, 3 trofee fix pe care le avem. Bă, da, asta. Nu, tu dacă dai... Deci ăsta e cel mai noob om care l-am văzut. Acum! Shit! V-am zis. Îmi pierd trofeele degeaba, nu mai îmi plec genurile mele. Asta e sezonul meu de Brawl. Deci, am avut un alt cont, alt telefon. Bă, și m-am enervat într-un moment. Acel om care avea contul, care avea mai multe conturi, bă, s-a trezit și el. Eu l-aveam pe nu știu cine, pe Shelly, să zic. El nu l-avea. Că pe vremea... Da, pe vremea... El nu avea pe Shelly. Că nu era Shelly pe vremea aia să zici, bă, ia-te-o pe Shelly. Că nu știu ce. Era Sprout. Și pe eu am avut, ăla era contul meu mare. Și am avut Sprout. Și am avut 6.000 cu atâta, cu Tărescu și cu Tărescu. Am mesaj pe TikTok. La un moment dat, el s-a trezit pe contul mare că mi-a văzut că am ceva, nu știu ce, s-a trezit el. Da. Bine, oameni buni, deci o să am 8 trofee. Mamă, și-am luat și pe ăla de 100. Mamă, ce bine mă simt în botoșei mei. Doamne.
Bun, și cam acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, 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 pardon.